Do you live? Which one do you live? Romania. Romania. Oh, Romania. Și suntem acum la un salon, o să ne împletim, o să ne facem foarte multe cosițe din alea lungi, așa. Și o să fie foarte mișto. Suntem la un salon. Pe Alina o să împletească o cântăreață, după cum vedeți ea cântă, o să tac un pic ca să o auziți. Nu mai cântă. O să o auziți în timpul vlogului și ați auzit-o probabil până acum. O să vă arătăm cum merge tot procesul. Mie vine foarte tare să râd pentru că ele două sunt foarte amuzante. Vedem deja la final dacă o să iasă mișto. Se uită cum filmez eu. Ok, așa, o să ne vedem în timp când o să începem să ne facem cosițele. O să fie foarte mișto. O să ne le facem lungi și blonde. Eu blonde, ea și le face roșcate, da. O să vă prezint și... Hai, asta este culoarea ei. This is mine. And this is mine. Da, o să fie foarte mișto. O să vedeți deja în timpul vlogului cum o să fie toată chestia asta. Acum vorbesc despre mine că fac vlog. Ok, ne vedem mai încolo, o să vă fac cunoștință și cu ele, pentru că acum nu ne-am împrietenit foarte bine. Da, trebuie să ne împrietenim. Da, trebuie să ne împrietenim un pic, că deocamdată e ciudat, dar o să ne împrietenim și o să vi le prezentăm. La Alina au început să-i facă cozile. Alina, ai început să-ți faci cozile, nu-i așa? Ok, acolo este părul Alinei. Care This will damage my hair or not? Damage? Yes. Doesn't damage it. No? Și imediat o să vină doamna care să-mi facă și mie cozile și o să încep să mi le fac și eu, pentru că aici este părul meu. Care o să mi le bagi în cap. Nu, au început să ne facă părul, uitați-vă, au început să ne facă codițele. Eu am deja 3, Alina are mai multe. Ask more extension. Everything we say is black, Lydia head is black. Not be tiny. Uitați-vă cum împletește. You understand? Yes, sir. Of course, yes. Împletește foarte repede, nu înțeleg, sunt foarte bune fetele astea, îmi place foarte mult. Deci mie deja mi-au făcut foarte multe codițe, după cum vedeți, foarte multe, și Aline e la fel. Iar acum o să ne adăugăm păr un pic mai blond, câteva șuvițe și o să fie foarte mișto. Blond. Pe mine mă doare foarte tare, când mă trage doamna asta, mă doare foarte tare, uitați-vă. Nici măcar jumătate de cap nu mi-am împletit, dar pe mine mă doare super rău. Alena, tu cum te simți? Nu mai puteam și râdem de durere, dar nu înțeleg de ce. Nu plâng, n-ai înțeles, nu râdeam, dar mă fac râd. Ca să nu se sperie asta de mine. Cred că suntem la jumătatea etapei. Alina, uite la mine. Alina e la jumătatea etapei și eu la fel. Mai avem puțin. Acum ne cântă doamna asta de aici. Oh my God. I cry now with me. Și l-am chemat aici. Very nice. Jumătate de cap. Jumătate de cap de al meu deja este împletit, acum mă împletește în partea cealaltă. Să mă lăsai pe Cătălina, trebuia să Perfect. Da. Perfect. Wow. Acum, doamna asta acum nu o mai împletește pe Alina. Acum doamna asta cântă, adică nu mai împletește pe Alina, mă uitat de Alina și îl bag în seamă de pe Cătălina. So you have to let me know when the chorus is coming and I'll sing with you. Give her like a few measures.
Woo! Wow, what a great singer. Everybody, a huge round of applause for Juliana Paraguay. Yeah, very happy. Hai, Sasha, asta e. Sper că v-a plăcut, prieteni, această mică amintire din Londra. Eu vă pup pe toți și pe data viitoare. Pa!